din statut, și anume promovarea și protejarea drepturilor și intereselor scriitorilor, membrii ai SST în relațiile cu autoritățile. Analizând modul în care s-au realizat obiectivele în domeniile cuprinse în statut, se poate constata susținerea editării unor cărți. Au fost publicate în colecția Biblioteca Societății Scriitorilor Târgovișteni, care s-a intenționat să apară cu sprijinul Consiliului Județean, până în prezent 28 de cărți, toate semnate de scriitori membri ai SST. Această colaborare cu Consiliul Județean s-a dovedit în final, sau până la ora actuală, extrem de produsoasă. Societatea Scriitorilor Târgovișteni, având de primit de la domnul domnului Ana, deputat Ana, care am înțeles că este director la NMI, sunt 14.000 de lei, de la conducerea actuală 20.000 de lei. Noi am zis să mergem cu Dumnezeu înainte, am tot făcut cărți. Sub egida Societății Scriitorilor Târgovișteni apar următoarele reviste: Litere, Eroica, Armonia, care temporar e lipsită de fonduri, Impact Cultural și Pro Arme. Eu am scris aici în prezentare despre fiecare, dar fără să știe toată lumea despre ce e vorba și vă cer permisiunea să trec peste 2-3 ani din darea de seamă. Este consemnată și revista Climate Literare, care, deși a fost, apoi nu mai e sub egida scriitorilor târgovișteni, prezintă o legătură puternică, în sensul că foarte mulți scriitori membri SST publică în această revistă, pe care cu un aș numi-o onorabil. Salonul literar al Societății Scriitorilor Târgovișteni. Asta este partea cea mai de rezistență a noastră. În ultima sâmbătă a fiecărui luni, cu excepția lunilor de vacanță iulie-august, s-a desfășurat salonul literar al SST, ajuns la ediția 75. Ediția de față este a 76. Vă închipuiți că lună de lună sala a fost aproape plină, nimeni nu aduce pe cineva cu forța. Faptul că dumneavoastră veniți aici spune foarte multe despre ce facem noi. Am notat aici, pentru istoria literară, că un rol determinant în salon îl are criticul Tudor Cristea, care a dat o anume direcție acestui salon, să ne reamintim cum pe la întâlnirile 2, 3, 4, dacă scriitorul despre care se vorbea nu era făcut cel puțin de legalul Ilinescu, să supărească toată. Am ajuns în situația în care cu mult discernământ se discută cărțile, se arată lipsurile. Foarte mulți dintre dumneavoastră recunosc că și-au îndreptat chiar creațiile în urma discuțiilor benefice. Am făcut un fel de dialog al artelor și salonul literar al nostru a găzduit și vernisaje ale unor expoziții de artă plastică, fotografică, al unor artiști cunoscuți, Dan Giugiu, Caterina Chiriță, Bazilescu, Ion Bobeică, Ana Buzescu, Tudor Meidoriu, Ion Mega, Maria Cardan, Iulia Filipu Moldova, Mărculescu, grupul fotografic Târgoviște, GPT 2012, fapt care a creat, vedeți și asta, o ambianță plăcută. Lansări de carte. O
societatea scriitorilor trăiește până la urmă și prin cărțile și mai ales poate în domnul Cristea prin cărțile pe care le produce și le arată lumii întregi. În perioada la care se referă Țara Răseamă, unul dintre obiectivele SST a constat în organizarea și direcționarea tuturor acțiunilor culturale ce au ca obiect cărțile și scriitorii. Au fost lansate cărți la sediul SST, la Biblioteca Județeană Ion Chemia de Rădulescu Dâmbovița, unde, din fericire, avem de când la firmă este, la conducere este conferențiar universitar, cu o relație biunivocă excepțional de productivă. La Gaudeamus, Târgul Internațional Carte de Învățătură, la Chișinău, salonul editorial organizat de Biblioteca Națională, unde anul acesta nu am putut fi prezenți, vă rog să fiți atenți, n-am fost prezenți pentru că Consiliul Județean n-a găsit resurse să ne pună la dispoziție o mașină. Norocul a fost că am trimis înainte cărți și vă anunț cu plăcere și cu bucurie că antologia limba română-rusă, 3 capitale cu Vlăbște și Chinul Sankt Petersburg a primit marele premiu al salonului. Prietenul meu, al nostru, Ilian Cilic, m-a anunțat că are și un plic pe care îl păstrează la Casa Greului până când ne întâlnim. Ăștia mai sărați decât noi moldovenii dau și premii în bani. De asemenea, la toate manifestările culturale am fost prezenți prin dumneavoastră. Începând cu ediția 16 a Târgului Gaudeamus, este vorba de perioada la care ne referim acum, ediția 16, a 17, a 18 și ultima a 19, am să vă citesc doar conținutul acțiunilor Societății Scriitorilor Târgovisteni la ediția 19. Diana, ai trebuit să mai schimbați o schimbă pe doamna, nu fac nu în alte cărți. Poeții ai Societății Scriitorilor Târgovisteni. Adio fantastic, secol 20, cronografii melancolice George Coandă, Ființă și lucrare Corneliu Berbente, Secunda Celestă, ultimul impact Vali Vitu, Neodihna cuvintelor Aurelian Silvestru, Lasă un semn Vasile Romanciu, Imberie către Margarona Daniela Olteardache, 101 poeme Grigore Grigore, Prozatori Societății Scriitorilor Târgovisteni, Marmura Albă, Constantin Popescu, Reinventarea omului Nicolae Vasile, Haralamba, roman de Ion Măsurescu, Paradis, Ieșirea din Paradis, Mihai Stan, Colonia, trilogia Sărutul Copacilor, Noi exilați la Pontul Exil, Noaptea unui președinte, George Toma Veseliu, Paradisul Cenușiu, semnat de prozatoarea Ecaterina Chiriță Bazilescu, Memorialistică, o carte excepțională, Amintirile unui duc, exerciții de memorialistică al lui Barbu Cioculescu. Critică și istorie literară. Să știți și dumneavoastră și bănuiesc că nu mai e nevoie, e superflu ce spun eu acum, că o grupare literară trăiește în primul rând prin criticii săi. Iată la critică, Cartea de critică și istorie literară, Ion Ghica, Amintirea unei existențe Mihai Cimpoi, Biblioteca 21, Management, Marketing, Buluță, Petrescu, Octavian și Archelarii, Literatura română veche, studii și articole Victor Petrescu, Târgoviște, Călători străini, Istoria presei militare, Dan Gâju, o carte extraordinară, Salonul portretelor în Păriță Florentin Popescu, Cronologia lumii literare românești Marinei. Tot în aceeași zi, la aceeași secțiune critică și istorie literară, Afinități selective, monografii și sinteze Ioan Adam. Și acum urmează niște cărți extrem de importante în care sunt prezenți scriitorii ai SST. Cărți și autori de azi eseuri critice Margarita Dimineață, scriitori târgovisteni Nicolae Ionel, revizuiri și consemnări eseuri de critică și istorie literară Tudor Cristea, aspecte și structuri neoromantice
Țaric și fusese planificată atunci o istoria societății scriitorilor târgoviște, care, datorită, să zic așa, la vieții sufletești a autorilor, a fost tot amânată ca nu cineva să ne acute că nu e prezent aici. Revin asupra ideii că o astfel de grupare literară care are un grup de critici serioși este pe drumul cel bun. Noi am cuprins la 5 în statutul nostru și faptul că membrii SST să fie prezenți ca organizatori al unor conferințe, simpozioane, aniversări, comemorări, concursuri de literatură, să sprijine și să îndrume apariția unor reviste literare în instituții de cultură și învățământ cu care Societatea Scriitorilor Târgovișteni are încheiate protocole și de colaborare. E vorba de 40 de astfel de protocole. Sigur că e mult și nu o să vă citesc. Spun totuși Biblioteca Județeană, Consiliul Județean, Casa Corpului Didactic, Academia de Științe a Moldovei, Institutul de Filologie, Editura Biblioteca, Editura Marcona, Asociația Națională a Uniunilor de Creație din Republica Moldova. Atenție, avem protocoale scrise. Centrul Academic Internațional Mihai Eminescu din Chișinău. Fac o paranteză, anul trecut am fost 6 scriitori membri ai SST invitați la primul congres internațional al eminescologilor de la Chișinău. Centrul Cultural Brătescu Văinești din Franța, Complexul Național Muzeal Căcea Românească, Filiera Dâmbovița, Asociația Națională Culturii Eroilor, Universitatea Valahia, Uniunea Scriitorilor din Moldova, apoi biblioteci și licee din județ. Ca orice societate literară care se respectă, societatea noastră a acordat, începând cu 2006, premiile literare. Am eu aici înșirate premiile acordate în 2009-2012, dar bănuiesc că astea sunt studiile noastre și am să cer permisiunea să mai experim de detalii. Litere, revistă lunară de cultură a Societății Scriitorilor Târgovișteni. Nu este cazul, veți vedea, veți găsi din istoria Societății Scriitorilor Târgovișteni să reiterăm importanța cu totul deosebită pe care a avut-o revista și o are revista Litere în coagularea Societății Scriitorilor Târgovișteni, a grupării litere, cum îi mai zice. Este, și nu o spunem noi, și criticii literari, cititorii, una din revistele foarte bune care apar în România. Cineva mi-a spus că